la scară, 1, 2, 1, 2, corect. Haide. Înainte. Bine, haide. Hai. Haide, da. Hai să ne începem cu aici. Bravo, aici, bravo. Strânge. Hai. Acum, du-te. Bravo. Ușor. Bravo. Nu-i nimic, o să te recuperezi. Haide, are. Bine, noi, așa, corect, bravo. Hai, du-te. Aici, ușor, du-te. Bravo, du-te. Haide, ține-o, Andrei. Bine, da. 1, 2, corect. Haide, mari. Haide, la bine, faci. Bine, corect. Hai, 1, 2. Foarte corect, da. Haide, mari. Hai, că mă mai ești repede. Ha. Hai, Andrei. Stai două afară.